Odată cu prima mașină au apărut și primii oameni care au vrut să o facă mai rapidă și, bineînțeles, și primele curse auto. Astăzi vreau să discutăm despre Alpha N Tuning, o metodă foarte des întâlnită în lumea curselor auto, care poate produce rezultate spectaculoase atunci când este folosită corect. Stați alături de mine în acest clip și o să vă arăt cum am analizat acest lucru la BMW-ul meu E46. Ok, ca să fac tuning Alpha N la mașina mea, avem nevoie ca admisia să fie cât mai puțin restrictivă. Asta înseamnă că va trebui să eliminăm și debitmetrul de aer și clapeta DISA. Clapeta DISA eu deja am eliminat-o într-un clip precedent, o să vă las un link mai jos în descriere dacă vreți să vedeți acest lucru. Acum tot ce mai avem de făcut este să eliminăm debitmetrul de aer. După cum puteți vedea, am dat jos debitmetru și l-am înlocuit cu o țeavă PVC la același diametru. În momentul în care noi am eliminat debitmetru, calculatorul realizează că am făcut acest lucru și va începe să funcționeze într-un mod conservativ. Asta înseamnă că va folosi niște valori prestabilite, deoarece el nu va mai ști cantitatea de aer care a intrat în admisie. De asemenea, tot în modul ăsta conservativ, calculatorul nu va mai ține cont de normele de poluare sau orice alte limitări care erau prezente înainte în soft. Deci, practic, odată ce am eliminat DISA și am eliminat și debitmetrul de aer, putem spune că am terminat cu tot ce însemna partea mecanică. Haideți acum să vedem ce modificăm în soft. Pentru modificarea softului o să folosesc aplicația ROMRider. Probabil că deja o recunoașteți din clipurile mele precedente. În lista din stânga putem observa deja că avem o categorie ce se numește Alpha N. Dacă dăm click pe această categorie, putem observa și cele două hărți ce trebuie modificate. Prima hartă are rolul de a înlocui valorile ce veneau în mod normal de la debitmetru sau senzorul MAF. Cea de-a doua hartă este folosită pentru partea de injecție. Ca și în clipul cu Tuning Stage 1, nu o să vă arăt ce anume valori să introduceți, deoarece dacă vă stricați motoarele, nu vreau să fiu acuzat că este vina mea pentru că ați folosit valorile din clipul meu. Însă, de data aceasta, o să vă dau și câteva indicații. După cum spuneam, în prima hartă sunt valori ce în mod normal veneau de la debitmetru. Practic, ele reprezintă cantitatea de aer în anumite momente de funcționare ale motorului. Eu vă recomand ca prima dată să modificați valorile de la 70 la 100% și începând cu 2000 de rotații pe minut. Deci, practic, asta ar fi zona în care să începeți să modificați. Ca de fiecare dată, vă recomand să faceți modificări graduale, modificați ușor din aproape în aproape, urcați softul, vedeți cum se simte mașina, cum se aude motorul, ascultați după zgomote ciudate, tot felul de chestii. Bineînțeles, un alt pont pentru harta asta este folosirea funcției de interpolare. De exemplu, dacă aici o să trec 500, putem merge apoi să modificăm aceste valori folosind funcția de interpolare. Dăm click pe Edit, Vertical Interpolate. Putem observa că aceste valori au fost modificate corespunzător. În mare parte, valorile care le găsim aici au fost gândite de producător pentru ca motorul să meargă bine în cât mai multe situații. Asta înseamnă și la temperaturi joase și la temperaturi ridicate, la o altitudine mare, la o altitudine mică. Noi va trebui să le modificăm pentru a obține o putere mai mare. Pentru harta de injecție, la fel vă recomand să faceți modificări doar pentru sarcini mari, când clapeta de accelerație este deschisă mai mult. Putem observa foarte ușor aici în stânga unghiul clapetei de accelerație. Însă, la fel ca de fiecare dată, aveți grijă ce modificați gradual. De exemplu, dacă aici avem 14,65, vă recomand să introduceți 14,8. Testați, vedeți ce se întâmplă, cum se simte mașina și apoi încercați o altă valoare dacă este cazul. Bineînțeles, ca și la cealaltă hartă, vă recomand să începeți cu 1600-2000 de rotații pe minut și să lăsați aceste valori pentru modificări ulterioare. Bun, cam asta ar fi de spus în mare. Haideți să mergem să testăm în lumea reală, să vedem ce valori obținem și cum se comportă mașina cu un tuning Alpha N.
Ok, a venit momentul să testăm metoda de tuning Alpha N. La fel ca în clipurile precedente, voi accelera de la 0 la 100 de km/h să vedem ce timp obținem. Bineînțeles că această cronometrare se va realiza din nou cu aplicația Drag Racer, ca și în clipurile precedente. Haideți să-i dăm drumul. Ok? Avem un timp. Hai să vedem dacă este mai bun sau nu. Am emoții. Am emoții să mă uit, sincer. Bine, bă! 7-4! Yes! Este, bă! Este! Aia e, bă, tată! Haideți să vedeți și voi. Sper că se vede. Deci, am reușit să scot 7,4 secunde cu Alpha N Tuning. Dacă ați văzut clipurile mele precedente, cel mai bun timp care am reușit să scot până acum a fost 7,8 secunde. Și să nu uităm că mașina stock scotea 8,3 secunde, iar acum scoate 7,4. Ceea ce înseamnă că am îmbunătățit aproape o secundă față de timpul standard pe care îl scotea această mașină. Rezultatul ăsta e incredibil, dat fiindcă nu am făcut nimic altceva decât să modific un pic softul, să scot debimetru de aer și să anulez clapeta DISA. Nu am modificat evacuarea, nu am modificat internele motorului, nimic altceva, doar atât. Este fantastic ce rezultat am reușit să obțin cu doar aceste modificări. Fantastic! Practic am scos o secundă minus. Ce mai vrei? Bun, bă, e un rezultat fantastic. E un rezultat foarte bun. Eu mă bucur că după o zi întreagă de muncă am reușit să ajung aici. Sper că v-a plăcut acest clip. Asta a fost tot pe ziua de astăzi. Dacă v-a plăcut, abonați-vă să mai vedeți și alte clipuri de genul și până data viitoare, dați tare! Pa! Yeah.